Salutare, dragi prieteni! Revin din nou cu un tutorial. Este parte din tutorialele despre paduri, ultima parte. Această parte a fost de mulți cerută. Am primit multe mesaje și am și citit pe Facebook diferite mesaje, chiar și pe forumuri, despre cum copiem un pad dintr-un set în setul nostru, pentru că mulți au copiat și au descoperit că nu sună padul sau sună altceva. Nu e padul original. Și vreau să vă arăt cum să copiați corect un pad dintr-alt set în setul nostru. Bun. Să zicem că avem un set în cork disk sau pe stick sau pe SSD sau așa mai departe și vrem să copiem un pad. Bun. Căutăm setul și padul, da? Media, load, da? Încărcăm. Și încerc să iau un pad din setul verde de la Bârlad. Un pad cu strigături. Uite aici. Deci în user 4 iau, să zicem, strigătura asta. Păi zi, mă. Bun. O încarc cu load, da? O duc undeva și o încarc aici. Deja am încărcat-o precedent să fac niște teste. O mai încarc o dată peste. Și acum vreau să testez padul. Să vedem ce sună. Deci, e clar că nu e nicio strigătură, da? Bun. Din ce cauză nu se aude strigătura? Noi am copiat doar padul fără tonul sau kitul de tobe din spatele padului. Fiecare pad, după cum v-am arătat și în tutorialele precedente, are un kit de tobe sau un ton care trebuie pus pe pad ca să sune. Ei, noi edităm padul să vedem despre ce este vorba. Record edit pad, selectăm padul și vedem că de fapt ne ia tonul ca value 1, da? Din Sound 2, pagina 5, poziția, deci Sound 2, pagina 5, undeva pe pagina 5, da? Deci în jur de, să zicem, poziția 40 pe acolo undeva. Normal, deci scrie 36, da? Bun. Hai să ne uităm să vedem ce are Viorel de la Bârlad în set, în user 2, la poziția 36. Ieșim afară. Media. Intrăm la Sound. User 2. Deci în setul Viorel de la Bârlad, da? Sound, user 2. Poziția 36, da? 36, 37. Deci are SFX strigături. Noi nu avem tonul ăsta în clapă sau poate îl avem, dar are altă denumire sau altă poziție. Hai să vedem, să-l încărcăm, da? Dăm load și ne ducem undeva aici și îl încărcăm. Bun, l-am încărcat. La noi în set, da? Deci am luat tonul cu strigături din setul respectiv și l-am pus în setul nostru. Acum, padul tot nu va suna, pentru că pe poziția respectivă nu-i tonul de unde trebuie. Ce facem acum? Edităm padul și în loc de Cavalli Ovan punem tonul care l-am important din setul respectiv. Ei, și acum ar trebui să se audă strigăturile.
Bun. În regulă. Îl salvăm. Și dacă cântăm cu un style și punem padul, ar trebui să meargă. Bun. Asta este o procedură. Dacă noi știm că avem în setul nostru tonul acesta de strigături, nu mai trebuie să-l importăm. Eu, să zicem că am tonul acela, să zicem. Ce fac? Editez padul și în loc să mai încarc tonul din setul respectiv, mă duc la mine și caut unde am eu tonul acela. Eu o să zicem că l-am în pagina 13 pe poziția 103, da? Îl selectez și îl pun pe pad și testez să văd. Ok. Salvez padul și acum am două paduri, da, identice, unul cu tonul original din setul de unde am luat padul și alt pad cu tonul meu din setul meu. Și amândouă o să meargă. Sunt la fel, da? Bun. A treia variantă. Aveam un kit de tobe din setul Daniel Andronescu, Rockit 8, unde erau niște strigături. Testăm. Interesant. Știam că erau aceia și strigături. Am greșit kitul de tome. Alt kit era editat. Hai să vedem acum. Bun. Deci de la FDS 5. Bun. Altă modalitate de a edita padul. Record. Edit pad. Păzimă. Selectăm kitul de tobe pe care strigăturile și A2, da? Trecem pe FDS 5. Și dacă ne place, n-avem. Ăsta văd că seamănă. Ce-l salvăm? Nu e poezii, mă, că e auzi, mă. Da, tot pe acolo e. Sau putem să facem paduri cu toate strigăturile de aici. Sunt 5, parcă, nu? Da. Sunt 5. Deci, edităm padul de 5 ori și salvăm 5 paduri diferite. Da? Punem un nume.
ieșim și facem câte paduri vrem cu strigături. Testăm primul pad, al doilea, al treilea și al patrulea și merg toate. Păi zâmă! Păi zâmă! Hai da! Bun. Ce vreau să vă mai zic, dacă vreți să padul să cânte, să strige în continuu, da? Atunci puteți pune loop, da? Și aici ai pus pe tobe. Aici poate să rămână pe tobe. Că e numai o strigătură. Și aici să nu uitați să puneți pe beat. Dacă vreți să cânte în loop, da? Salvăm și testăm. Ei, sper că ați prins ideea și ați înțeles ce am vrut să vă explic. Sper că cei care m-au întrebat cum se copiază un pad dintr-un alt set vor găsi rezolvarea în acest tutorial. Și ce să zic, spor la treabă, să ne auzim cu bine și Doamne ajută!